Este un loc special din Piața Obor. Acolo se află și Duța al nostru, micii ăia celebri apărut și în New York Times. Sunt chiar acum în fața lui Duță și amușinați prin televizor de Cătălin Oprișan. Unde-i măi ai? Bună dimineața, Duță! Bună dimineața! Să trăiți, domnul Răzvan, să trăiți, domnul Dani! Astăzi am mai multă treabă cu domnul Oprișan, mă scuzați, domnul Răzvan, domnul Dani, dar eu abia acum îl înțeleg pe el, că el tot spune de ani de zile, domne, mici, mici, nu contează că e luni, că e marți, că e miercuri, Mititei e cel mai bun, cei mai buni. A trebuit să apară în presa americană, New York Times, și acum, de fapt, ăsta, Oprișane, tu ești influencer, de fapt. Acum mi-am dat eu seama. Fii atent, suntem la terasa din Obor, celebra terasa din Obor. O să vorbim cu Adrian. Să trăiești, Adrian, vino mai aproape, bună dimineața. Domne, ați ajuns celebri în piața americană. Numai în piața americană, gândește-te că suntem cunoscuți în Asia, în Australia și în America de Sud. Dar cum a fost? A fost domnița, a fost aici, a făcut un reportaj, a stat 36 de ore în România și a trecut prin Obor și a mâncat niște mititei. O altă doamnă care ne iubește foarte, foarte mult este tipul asta de la New York. Noi nu știu că e ziaristă, că scrie New York Times, că scrie reportaje de călătorie. Efectiv, femeia s-a simțit foarte bine aici la noi, am mâncat mici, a băut o bere, a zâmbit, a stat cu pensionarii noștri, pentru că media noastră de vârstă știți foarte bine că e trecută de 60 de ani. Deci e tradiția, vrei să joci bine, vină în Obor. Vrei să te simți bine dimineața, la ora 9, ia uite, auzi, Gică Petrescu. Deci, acum mi-am dat seama că Oprișan este mafiot adevărat. Un mafiot adevărat nu mănâncă mici doar sâmbătă și duminica. Mafiotul adevărat mănâncă mici luni la ora 8, marți la ora 8, nu contează. Și nu 4-5 mici, 30-40 de mititei. Dom'le, e bun. Deci clienți ca el îmi trebuie mie. Nu ca Dani și Răzvan sau colega voastră, cum o cheamă? Flavia. Flavia. Are zona ei acolo. Doamne, avem și iarbă în piață, e plin. Uitați-vă, ceapă, castraveți, varză. Poți să vină la noi. Frumos, o servim. Păi vegetal tot. Și punem și pe grătar. Capia, vinete. Și o luăm pe sus. Fii atent. O iubim. Care este povestea acestei terase? Pentru că este de mult timp aici. Mi-ai spus că este o întreagă poveste. De mult timp, cu tradiția adusă mai departe. Păi, noi suntem aici de 7 ani fizic. Dar tradiția asta de Obor, tradiția micului de Obor, e de 50-60 de ani. Gândește-te că aici era marginea Bucureștiului Oborul. Piața Obor e o piață care cred că dăinuie de vreo 200 de ani. Iar micii ăștia au aceeași savoare ca acum 30 de ani, 40 de ani, când cânta Maria Tănase aici în colț. Acum nu mai cântă Maria Tănase, cântă regretatul Gică Petrescu, dar tot pentru cei care au prins-o și pe Maria Tănase. Deci veniți, veniți să vă distrați cu noi. E singurul loc dimineața, la ora asta, pe ploaie, ce afară, mizeria asta, în care te vei simți bine. Deci am început săptămâna cum trebuie. Da, uite, terasa Obor, tu ai nimerit foarte bine, să știi. Chiar și vremea asta, totuși e noiembrie, vine iarna. Noi n-am dezvățat de lucrurile astea, dar uite că trebuie să mai și ningă, trebuie să mai și plouă. Vreau să zic trebuie ceva. Să mai și trăim. Marian, înainte de a continua discuția. Marian! Da, da. Întreabă-l, te rog, care este celebra rețetă a micilor din Obor? Că sigur au un skepsis. Da. Păi îl întreb, l-am întrebat și mai devreme, dar nu prea vrea să-mi vândă secret. Domnule, rețeta, celebra rețetă a mititeilor. Totul până aici. Vino la noi, o simți, o guști și după aia mai vedem. Poate ți-o dau. Dar după două lăs de bere, că e greu așa și la noi. Cum să bem? Deci o rețetă secretă. S-a lucrat de mult timp la ea. Mister Oboru a făcut-o, nu eu. Eu am dus-o mai departe, asta e tradiția, asta e bucuria. Vino să vezi. Vino la noi și o să-ți placă. Pentru Oprișan. Aș vrea să iau ceva la pachet, dar nu-mi plac oa genul ăsta cu 4.000. Noi ținem cu Dinamo, să știi. Uite, trebuia să ai și un defect. Da, trebuia să am și un defect, suntem Dinamo, știi? Suntem și rezistenți la greu, știi? Adică o ducem. Am înțeles. Suntem tot veseli, uite. Asta e, fii atent. Pentru Oprișan, platouașul ăla s-ar putea să-l iau pentru platou? Băi, da. Sincer, pentru el, o să-i dau și o gălată de muștar de 10 litri. Să simtă. Să te ține Dumnezeu cu obiceiul ăsta. Cu o chiflă e magie. Fără alte blitz-blitz-uri, fără maioneze, fără ketchup-uri. Asta, simplu. Vino, mănâncă și îți dăm și două beri, tot la pachet. Domnul Oprișan, ți-am zis, pentru mine ești gata. Modelul meu, influencer adevărat. Auzi, a trebuit să vină americanii să ne spună despre mititei. Tu de cât timp te chinui tu să spui despre treaba asta? Dar n-am luat-o în serios. Deci o să luăm asta la pachet, avem și niște câteva chifle acolo, luăm asta cu muștar, cred că ne ajunge. E ok? Îți dau și grătarul ăsta de fier, dar e greu de cărat, dar ne descurcăm până acolo, da? Tot să încerc săptămâna așa. Domnul Oprișan, șeful nostru, se știe.
Mario. Dani, Dani. Mulțumim, Mariană Duță. Voi ziceți că mi-ați făcut ziua mai bună. Dintr-o crâșmă din obor. Și mi-e dor de un amor cu o fată din obor, măi. Poftiți? Asta este Gică Petrescu. Serios? De tine când sunt departe, mă apucă un dor de moarte, mă. Hai, București, București, fratele meu, ești București, București, tu unde așa se cântă în trafic acum. Păi. Așa se, da. Și mi-e dor de un vin și o masă, de-aia ca la mama acasă. Nu știi, Gicuță, bă, când noi face o serenadă, să mă latre lupii în stradă.